Salutare, dragilor! Astăzi am pentru voi o minunată rețetă de dulceață de prune. Este aromată și păstrează fructul absolut întreg. Să vedem lista de ingrediente. Un kilogram și 100 de grame de prune coapte, dar ferme, 850 de grame de zahăr, 80 de ml suc de lămâie dacă aveți prune dulci sau 50-60 de ml dacă aveți prune mai acrișoare, 150 de ml de coniac sau 150 de ml de apă, opțional un baton de scorțișoară sau o păstaie de vanilie dacă aveți. Pentru a obține o dulceață cu fructe cât mai întregi, mai întâi trebuie să scoatem sâmburii fără să tăiem prunele în două. Cu un bețișor de lemn împingem sâmburele de la codița fructului spre vârf. Sunt unele prune care au pulpa bine atașată de sâmbure, ceea ce face acest procedeu foarte dificil. Nu am întâlnit des o astfel de situație, dar dacă vi se întâmplă, va trebui să tăiați prunele în două și să faceți o dulceață din jumătăți. Bucățile de fructe însă nu rămân perfect întregi. Ar trebui să obținem 1 kg de prune fără sâmburi. Ideal este să le așezăm într-o cratiță cât mai întinsă, unde să nu stea aglomerate pentru că se strivesc între ele. Deasupra adăugăm zahărul, care nu poate fi diminuat dacă vrem să păstrăm fructele întregi, coniacul, al cărui alcool se va evapora în totalitate, va rămâne în urmă doar o aromă deosebită, și sucul de lămâie, care se poate diminua dacă aveți prune mai acre. Punem pe foc și aducem la fierbere. Coniacul se poate înlocui și cu apă, dar nu se poate omite. Avem nevoie de lichid pentru a forma un sirop împreună cu zahărul. Nu putem lăsa fructele cu zahăr să-și lase singure sirop peste noapte, deoarece prunele sunt întregi, iar zahărul nu ajunge la pulpă ca să extragă sucul. În acest moment se mai poate adăuga o păstaie de vanilie despicată în două pe lungime, dacă aveți, sau un baton de scorțișoară, dacă vă place. Din momentul în care dă în clocot, fierbem 10 minute. Focul trebuie să fie mediu. După ce s-au scurs cele 10 minute, acoperiți cratița cu un prosop și lăsați-o la temperatura camerei timp de 24 de ore. Vă recomand să nu micșorați acest răstimp. Așa arată fructele a doua zi. Punem pe foc și fierbem din nou timp de 10 minute, tot cu focul mediu. Acoperim și mai lăsăm încă o dată la temperatura camerei timp de 24 de ore. Așa arată fructele a treia zi. Ele sunt mai tari și siropul este mai gros. Fierbem din nou 10 minute, ați ghicit, cu focul mediu. După 10 minute luăm o probă de sirop pe o farfurie. Lăsăm un minut să se răcească, apoi trasăm o linie pe mijlocul siropului. Dacă cele două părți de sirop se unesc, mai lăsăm încă 2 minute, apoi repetăm. Urmărim ca cele două părți de sirop să nu se mai unească. Luăm de pe foc și imediat ambalăm în borcanele mici. Dulceața fierbinte va steriliza borcanele. Înfiletăm capacele, întoarcem cu susul în jos și acoperim cu un prosop gros. Apoi lăsăm dulceața să se răcească la temperatura camerei. Așa arată când este gata. Siropul are o culoare frumoasă, nu e nici prea gros, nici prea subțire, iar fructele sunt perfect întregi, tari și confiate și cu aromă grozavă. Aici v-am desfăcut o prună ca să vedeți și interiorul. Chiar sper să încercați și voi, dragilor. Nu uitați că aveți disponibilă pe canal și rețeta de dulceață de gutui cu bucăți mari de fruct și rețeta de dulceață de mere cu nucă nouă. Pupici! Numai bine, dragilor!